Bună, sunt Alina Baciu, sunt make-up artist Cupio, iar astăzi continuăm cu o nouă lecție din cadrul Beauty School by Cupio și anume 4 pași pentru buze perfecte. În episodul de astăzi vă voi arăta cum puteți să aplicați produsele în mod corect pentru a obține un finish perfect. Primul pas și cel mai important pentru aplicarea machiajului de buze este să ne exfoliem buzele cu un gomaj foarte fin. Keep It Soft are o textură foarte fină care nu agresează buzele și exfoliază delicat celulele moarte de la suprafața pielii. Are o formulă pe bază de apă cristalizată și conține acid hialuronic care lasă buzele hidratate după exfoliere. Este indicat mai ales în perioadele reci sau dacă aveți buze care se usucă constant. Se aplică o cantitate de mărimea unui bob de mazăre. Se masează prin mișcări circulare până când buzele rămân netede, iar apoi la final se clătește cu apă călduță sau se șterge cu un șervețel uscat. Următorul produs pe care îl voi aplica este un primer pentru buze. Acesta retexturează aspectul buzelor și hidratează. Primerul pentru buze practic creează o barieră protectoare și ne ajută la rezistența rujului pe întreaga durată a purtării lui. Voi folosi creionul în nuanța Innocent pentru a-mi contura buzele. Este un creion cu o culoare foarte frumoasă, se potrivește pe o pigmentație foarte diversă a buzelor. Voi începe prin a-mi desena centrul buzelor. Și merg către exterior. Am încercat să nu ridic creionul pentru a nu crea acele linii inestetice. La fel voi proceda și pe buza inferioară. Îmi place că are o textură extrem de fină și alunecă foarte, foarte ușor pe buze. Iar pentru o uniformizare mai bună a rujului cu creionul, mie îmi place să-l țin paralel cu buza și să trasez câteva linii pierdute dinspre exterior spre centru. Este atât de moale și de fin încât puteți să-l purtați și singur. Și, în sfârșit, produsul final pe care îl voi aplica este rujul. Îmi place Cupio Matte Lipstick pentru că are o textură foarte cremoasă, deși este mat ca și finish, nu usucă buzele. Îl voi aplica pe centrul buzei, acolo pun mereu cea mai mare cantitate de produs și apoi întind. Dacă îmi doresc să ajung în colțurile externe cât mai bine, o să folosesc o pensulă pentru buze. Un alt lucru pentru care este folositoare pensula de buze este faptul că pătrunde foarte bine între cutele buzelor și astfel produsul se va fixa și va rezista și mai bine. Și pentru că ați rămas alături până la finalul videoului, v-am pregătit și un mic concurs. Pentru a câștiga, trebuie să scrieți în comentarii care dintre paletele Cupio Glam le-am folosit în videoul anterior, machiaj natural de zi pentru ochi. Mai departe, trebuie să vă abonați canalului nostru de YouTube, să porniți notificările și veți fi informați când va apărea următorul video. Câștigătoarea va fi anunțată în comentarii la acest video peste o săptămână. Vă doresc mult succes!
Dacă v-a plăcut acest video, vă rog să dați like, share și un subscribe. Mulțumim!